Recomandare. The Best Cârnaț. Se numește Cabanoș. E din Nemția. Îi găsiți la Profi. Zilnic prețuri mici. Așa. Costă 4 lei. Și e bun de nu mai poți. Și bagă în mine cam în fiecare zi. Deci dacă vreți cârnați de la cârnățărie, mergeți la cârnățăria de la Profi. 4 lei eu din asta.